Dacă toamna ar avea un desert, atunci acesta ar fi. Rulouri cu scorțișoară și măr, foarte ușor de pregătit, pufoase, aromate și de-a dreptul irezistibile. Această rețetă vă va cuceri, așa că haideți să o preparăm împreună. Ca ingrediente vom avea nevoie de, pentru aluat, 600 de grame de făină, 2 ouă, 300 de ml de lapte, 50 de grame de zahăr, puțină sare, 50 de grame de unt topit, 10 grame de drojdie și 150 de ml de smântână pentru frișcă. Pentru umplutură vom avea nevoie de 200 de grame de zahăr brun, 600 de grame de mere, 200 de grame de unt, 2 linguri cu zahăr, scorțișoară măcinată, extract de vanilie și extract de lămâie, toate marca Jamila Cuisine. Iar pentru glazură vom avea nevoie de 400 de grame de cremă de brânză și de 3-4 linguri de miere. Pentru această rețetă voi începe cu aluatul, care nu este deloc greu de făcut. Voi pune făina într-un bol mai mare, adaug drojdia uscată, puteți folosi și drojdie proaspătă, doar că va trebui să o diluați în lapte. Adaug și puțină sare pentru gust, zahăr și voi amesteca totul. În acest amestec voi adăuga laptele, untul topit și răcit, dacă doriți puteți folosi și ulei, și cele 2 ouă. Pentru un plus de aromă voi adăuga extract de lămâie și de vanilie marca Jamila Cuisine. Voi începe cu vanilia și voi adăuga aproximativ o lingură. Sunt extracte naturale de foarte bună calitate și le puteți comanda de pe jamilashop.ro. Voi adăuga și extract de lămâie și voi începe să amestec pentru început cu o lingură. Iar când aluatul a început să se formeze, voi frământa foarte bine cu mâna. Va trebui să frământați aproximativ 15 minute. Când aluatul este gata, cam așa va trebui să arate, va trebui să fie suplu, nelipicios și destul de moale. Voi pune puțin ulei în bol și peste aluat îl acopăr și îl voi lăsa să crească la loc călduț pentru aproximativ o oră. Pentru umplutura de mere, voi începe cu merele pe care le pun într-o tigaie. Peste ele voi adăuga cele 2 linguri de zahăr și voi pune și 2 lingurițe de scorțișoară marca Jamila Cuisine. Voi amesteca foarte bine și voi găti merele până când se vor înmuia și își vor pierde tot lichidul. Voi amesteca foarte des pentru a nu se arde. Când merele sunt gata, cam așa vor trebui să arate, iar în tigaie nu va trebui să fie deloc lichid. Voi opri focul și voi lăsa merele să se răcească complet. Pentru umplutura de unt, voi începe cu untul care este la temperatura camerei și are 80% grăsime. Îl pun într-un bol ceva mai mare. Peste el voi adăuga zahărul brun, cât mai închis la culoare posibil. Și voi pune și scorțișoară. Voi adăuga destul de multă, cam 3 lingurițe cu vârf. Și voi amesteca foarte bine cât să obțin un fel de cremă. Când amestecul arată cam așa, este gata de a fi folosit. Aluatul a crescut foarte bine. Îl voi presăra cu puțină făină și îi voi trage un pumn zdravăn. Iar aceasta este cea mai satisfăcătoare parte. Voi pune făină și pe blatul de lucru și voi pune aluatul pe blatul de lucru. Îl presar din nou cu făină și voi începe să îl întind cât să obțin un dreptunghi de aproximativ 50 de cm în lungime. După ce am întins foarte bine aluatul, voi pune peste el amestecul de unt și zahăr și îl voi întinde cât se poate de uniform pe toată suprafața. Peste acest amestec voi adăuga și merele, care sunt complet răcite,
Și la fel le voi întinde cât se poate de uniform. Voi rula acum aluatul cât pot eu de strâns. Voi strânge bine capetele, ca la o bomboană, și voi tăia capetele. Iar acum voi împărți acest rulou mare în 12 bucăți egale. Am împărțit ruloul în 12 bucăți egale, iar pentru a le tăia voi folosi ață dentară, puteți folosi și ață obișnuită. Pur și simplu am pus ața sub rulou, o încrucișez și tai. Și cam așa va arăta ruloul. Le voi pune acum într-o tavă tapetată cu hârtie de copt. După ce le-am pus în tavă, le mai las să crească pentru încă 20 de minute. Rulourile au crescut. Voi pune acum peste ele smântâna pentru frișcă, neapărat să fie naturală, nu vegetală. Și le voi pune în cuptorul preîncălzit la 175 de grade pentru aproximativ 40 de minute sau până când se vor rumeni frumos deasupra. Rulourile s-au copt și vă pot spune că la mine în studio miroase a toamnă și a mere cu scorțișoară. Le voi lăsa acum să se răcească, iar între timp mă voi ocupa de glazură. Vor trebui să se răcească pentru cel puțin o jumătate de oră. Glazura este și ea foarte ușor de făcut. Pur și simplu voi pune crema de brânză într-un bol. Peste ea voi adăuga mierea. Puteți pune mai multă sau mai puțină după gust. Și pentru aromă voi adăuga și puțin extract de vanilie. Voi amesteca totul foarte bine. Și glazura este gata de a fi folosită. Am scos rulourile din tavă, sunt puțin călduțe, dar nu fierbinți, așa că le pot glazura. Puteți pune peste ele mai multă sau mai puțină glazură, o puteți pune și cu lingura, însă eu voi folosi un poș. Puteți pune glazură pe toate rulourile, eu voi lăsa câteva și neglazurate, însă depinde doar de voi cum doriți să le serviți. Am ajuns acum la partea cea mai bună și anume să rupem împreună un rulou cu scorțișoară și măr. Și cam așa va arăta. Super pufos, moale și plin de umplutură. Această rețetă este una foarte bună, după cum ați văzut nu se face deloc greu, iar rulourile sunt absolut delicioase. Super pufoase, moi, pline de umplutură și mai ales pline de arome. Dacă vă plac merele și dacă vă place scorțișoara, trebuie neapărat să încercați și voi această rețetă. O să vă placă. Poftă bună!